Bună ziua și bun găsit, dragi prieteni! Iată, suntem la o nouă ediție a emisiunii Vorbește Lumea. Astăzi vorbim iarăși despre primăria municipiului Deva. L-am ca invitat în studio Capital TV Deva pe domnul Ovidiu Moș, viceprimar al municipiului Deva. Bine ați revenit în studio nostru. Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație și salut și eu toți telespectatorii postului dumneavoastră. No, ultima dată când ne-am întâlnit în acest studio, încă era, mă rog, acea situație tensionată asupra subiectului. Sunteți viceprimar sau nu sunteți? Între timp, ce s-a întâmplat? Am fost tot timpul. Între timp s-a modificat legea în primăvară și a fost publicat în monitor oficial în 20 mai. Viceprimarul se alege cu jumătate plus 1 și se schimbă cu 2/3. Deci, în vremea respectivă erați în instanță, cred că, nu? Eram în instanță, da. Și asta... Bine, da, era suspendată și eu vedeam de activitate, da, și de activitate. Eu, de fapt, am întrerupt deloc activitatea. Și, legea a lămurit cauza. A intrat în vigoare, în monitor oficial a fost publicat în 20 mai și viceprimarul nu se mai poate schimba decât numai cu 2/3. Ceea ce nu e, mă rog, nu se poate în situația în care procentul, mă rog, reprezentanților partidelor sau consilierilor locali... 14-15 voturi, nu. Am înțeles. Bun. Sigur că ultimul an, să zic așa, și mai ales ultima perioadă, a creat, să zicem, acele disconforturi pe care sigur le știți dumneavoastră. Au fost situații și tensionate și, mă rog, mai relaxate referitor la investițiile care au pornit la un moment dat și care s-au desfășurat pe parcursul anului într-un anumit ritm. Pe da, inițial noi am avut un proiect la Piața Opera, un proiect pe fonduri europene în jur de 8 milioane de euro, unde am vrut să facem o piață frumoasă cu o parcare subterană de 200-250 de locuri. Investiția a fost subevaluată, la licitație nu au participat firme și atunci, ca să nu pierdem banii europeni, am transformat respectiva investiție în 7 investiții, care a fost într-adevăr un pic de deranj în municipiul Deva anul ăsta, dar ați văzut cum se finalizează, deja începe să lucrurile se intre normal și să arate foarte bine. Probabil că fiind așa multe, au acoperit zona... 7 dintr-o dată și toate au fost pe 6 luni. Punct. Deci luna asta, deci la ora asta se lucrează la finisaje și până la finalul anului vor fi finalizate toate lucrările pe fonduri europene. Haideți să le luăm pe rând. Piața Aras deja e vizitată. Da, absolut, da. Și toată lumea este foarte mulțumită. Așa e de obicei, că lucrurile se finalizează, se liniștesc apele. Da. Bineînțeles, da. Da, cu toate că, mă rog, era și normal reacția unora că, mă rog, da. Țin minte că am fost în zona Bevamol într-o după masă cu probleme de zile și era așa o poveste. Da, peste tot știți cum e. Și acasă când zugrăvești sau deranj neplăcut, da. Dar minte când 7 lucrări au fost atacate în Deva și într-adevăr, noi ne-am cerut scuze cetățenilor, dar în final a ieșit un lucru frumos și toată lumea este mulțumită. Bun, vorbim despre unele din aceste proiecte finalizate și unele care spuneți că haideți să le luăm pe rând puțin, să le și prezentăm informațiile despre ele. Deci am început cu Piața Aras, care este finalizată. Acum se lucrează la finisaje, se taie stâlpii, vechi stâlpi, de pe Bulevardul Maniu și Bulevardul Decebal, se lucrează la finisaje. Însemnând stâlpii care susțin cablurile electrice sau ce? Sau alte iluminatul public. Iluminatul public. Și cu ocazia acestor investiții au dispărut toate cablurile de pe stâlpi. Tot din aer. Din aer, tot a fost băgat în suprateran. Deci au fost băgate. Și mergem mai departe. Piața Ardealul și ea se finalizează, se lucrează la finisaje, pista de bicicletă este terminată. Păi avem mici probleme, dar și astea se rezolvă în Dacia, au mers un pic, au fost câteva probleme din cauza unor reclamații cu mediu și într-adevăr n-au fost autorizații de la mediu sau? Au fost autorizații de la mediu, dar au fost câteva reclamații referitor la zona verde și au trebuit un pic să se modifice proiectul. Modificându-se un pic proiectul, într-adevăr și lucrarea în sine
S-a întârziat un pic, dar nu mult, pentru că o finalizăm până la sfârșitul anului acesta. Modificarea proiectului a însemnat și schimbarea bugetului? Nu, sume nu s-au modificat. Sume s-au modificat. Cred că nici nu se putea de altfel. Nu, nici vorbă. Pe fonduri europene nu se poate. Se poate schimba, da. Da. Bun, și deci la Piața Ardealul, acolo, cam în ce? E tot în fază de final. Deci, luna aceasta. a fost o singură problemă peste drum, spre autogară, unde ne-am intersectat cu o lucrare de la Acvatot, de la apă, o canalizare, și atunci o trebuie să stăm unii după alții. Apa sau Apa Prod? Apa Prod-ui beneficiarul și da, firma Acvatot, care era constructorul. Și atunci trebuie să lăsăm pe respectivul să-și bage canalizarea și după aia să venim noi cu pavazare și cu pavajul și trotuarul respectiv. Da, e logic. Da, sigur că probabil că asta puțin au știut că mai se întârzie, nu? Bineînțeles, da. Eu și am cerut un termen pentru problema respectivă, la care li s-a acordat. Și acum? Acum se lucrează la finisaje deja, de asta v-am spus. Toate lucrările sunt pe final. Bun, spuneați că la Dacia? Și la Dacia e tot așa. La Dacia s-a întârziat un pic, tot din cauza unor probleme cu mediul. Înțeles. Mici modificări de proiect, sumele rămas aceleași, lucrarea merge, se lucrează acum chiar zi lumină și va fi finalizată până de sărbători. Cred că ați avut noroc și cu timpul, cu vremea. Chiar timpul ne-a ajutat. Vă dați seama, dacă ningea de o lună de zile sau începeau niște ploi de acum 2 luni de zile, într-adevăr ne dădea totul peste cap, dar Dumnezeu ne-a ajutat și chiar uitați că a ieșit un lucru frumos. Da, se pare că aveți pile undeva. Mă rog, mă refer la primărie în general. Da. Clar. La Decebal? La Bulevardul Decebal și este. Se lucrează tot așa. Peisagistic, ce mai au depus de pomi, gardulez viu, rulourile de iarbă care le pun pe... Deci tot la finisaje. Da, există, stabilit momentul în care se încheie fiecare? Există un moment pe tip? Sau bineînțeles. Da? Facem o recepție la fiecare lucrare în parte. Fiecare va fi recepționată și... Lucrările au o anumită garanție? Sau? În 5 ani de zile nu poate să atingă nimeni de absolut nimic, fiind pe fonduri europene. Bineînțeles că toate lucrările au o garanție. Absolut toate. Asta înseamnă că, mă rog, în cazul care apar anumite, să zic eu, situații neprevăzute pe parcursul acestor 5 ani, constructorul le remediază pe cheltuiala proprie. Da, bineînțeles. Noi, la cea mai mică sesizare, el trebuie să-și rezolve problema. În cazul în care nu face chestia asta, există o garanție de bună execuție care e oprită, e blocată în cont pe perioada garanției. Și atunci automat intervenim noi. De constructor. Da. Și atunci intervenim noi, în cazul respectiv. Am înțeles. La pistele de biciclete? Da, pista de pe calea Sărandului este. Da. Bine, sunt piste de biciclete și pe Bulevardul Decebal, care au fost introduse în nou proiect, și pe Bulevardul Decebal. Și pe Bulevardul Decebal și pe Maniu. Dar a fost o pistă separată pe calea Zarandului, de la fosta brutărie Neamț până la Kaufland, care este finalizată și funcționează foarte bine. Toată lumea e mulțumită și, de fapt, ea face legătura cu cealaltă investiție anterioară, de la Lucoil, de la ieșirea din Deva, Vile Noi, până la McDonald's. Deci, propriu-zis, se poate face un traseu... Exact, așa a fost și gândită. De la Lucoilul, ieșirea din Deva, Vile Noi, până la Kaufland. Da. Alte investiții finalizate? Păi, suntem acum cu tot ce înseamnă creșterea eficienței energetice cu blocuri, anveloparea blocurilor, care le avem în curs. Până atunci vorbim și despre cetate. În ce fază suntem cu cetatea? Că, mă rog, Și cetatea s-a întârziat un pic, fiindcă s-a lucrat la incinta 2 și 3,
Am introdus apa și canalizarea sus pe cetate. În cazul respectiv, vor trebui să stagnez un pic lucrările. Asta e motivul pentru care s-a întârziat. Da, ăsta a fost unul dintre Bun, motive. era prevăzut în proiect, nu? Nu a fost prevăzut. N-a fost prevăzut. N-a fost. Și atunci proiectul cetății este pe fonduri europene. Introducerea apei și a canalizării s-a făcut prin bugetul propriu al primăriei. Am înțeles. Și atunci o trebuie să stagneze un pic constructorii lucrările până am dus noi apa și canalizarea sus, pentru că urmează să depunem un proiect pentru incinta 1 și atunci vă dați seama că ar trebui să fie toate utilitățile sus pe cetate. În incinta 1, probabil zis, servind la un moment dat și la desfășurarea unor evenimente, nu? Bineînțeles, normal. Deci, oricum, cetatea arată bine și prima parte din proiect respectiv, incinta 2 și 3, se va finaliza în 31 decembrie. Și incinta 1 urmează de la viitor. Anul viitor, da. Acolo cam ce va fi ore? Păi, la fel, restaurare totală. Și vor fi amenajate diferite spații și pentru spectacole în aer liber și avem un proiect foarte bine gândit. Știu că se gândește la un moment dat amenajarea și, mă rog, refacerea, reamenajarea de la Piața Unirii, de aici, de la primărie, până la cetate, adică tot centrul vechi, cum s-ar spune. Urmează un alt proiect care va fi depus. Tot ce înseamnă Piața Unirii, prefectură, Piața Unirii, primărie, va fi restaurat absolut tot. Am înțeles. Am văzut aici, în Piața Unirii, un frumos târg de iarnă. Chiar am apreciat că destul de mare grijă aleși comercianții cu produse tradiționale, chiar apetisante. Am reușit și noi să selectăm și avem un număr de, în jur de 25-30 de căsuțe de lemn care le-am pus la dispoziție comercianților. Se desfășoară cât se poate de normal. Da, și arată și oricum e mai aproape de ceea ce înseamnă tradiționalul nostru. S-a mutat și scena care Casa de Cultură, respectiv Centrul Cultural Regal Munteanu, care se ocupă de această activitate, va organiza în fiecare weekend spectacole cu muzică populară și muzică ușoară. Și colinde, cred că urmează. Bineînțeles, colinde. Da. Un program destul de condensat de colinde. Deci în fiecare weekend va fi activitate până după anul nou. Inclusiv de Revelion. Am înțeles. Revelionul va fi ceva mai special? Sau? Da, vor fi un Revelion mai liber. Vor fi diferite surprize, muzică foarte bună, de calitate. Bun, dacă toți suntem la zona aceasta de sărbători, există acum o discuție destul de tensionată referitor la pavazarea orașului pentru sărbătorile de iarnă, mă rog, legată de suma care a fost alocată, dar în același timp și de faptul că nu sunt montate toate acele, mă rog, simboluri care creează pavazarea. Ce ne puteți spune despre... Să vă spun. Am înțeles, mă rog, era și o variantă că n-ar fi finalizate și că mai urmează să se mai monteze. Bineînțeles, se lucrează în fiecare zi, se montează în fiecare zi tot ce înseamnă material pentru sărbătorile de iarnă de iluminat, respectiv de iluminatul public. Noi am avut o problemă, că de un an și ceva când s-a terminat contractul de întreținere și reparații în zona asta de iluminat, până am făcut procedură. Cei care se ocupă de iluminatul public, nu? Cei care se ocupă, care au câștigat, exact, da, care au câștigat acum firma respectivă. Acum însemnând când? Acum 2-3 luni de zile maxim. Dar deci nu cei de anul trecut? Nu, cei nu mai au nicio legătură. Am înțeles. Deci ei au și activitatea respectivă de împodobire a municipiului Deva pe timp de iarnă, respectiv de Paști și când sunt sărbători. Da. Ei lucrează în fiecare zi, montează în fiecare zi și poate ori mai făcut comparații cu Hunedoara. Nu, în fine. Ei s-au grăbit un pic. Da, la Hunedoara s-a pornit totul, s-a dat cheie, ca să zic așa, la un pic mai ută, dar și la noi mergem în fiecare zi și până încep chiar sărbătorile de Crăciun și tot va fi și va arăta foarte bine și Deva. Deci, pentru, să zic eu, ca să se lămurească dilema, lucrarea nu este finalizată, asta înțeleg. Bineînțeles, nu este finalizată.
Încă mai... Adică se lucrează în fiecare un într-una. Oricum, din câte am înțeles, deja colegii din presă au la dispoziție acel tabel cu fiecare zonă, cu elementele care formează... Peste tot, da, se ornează. Da. Știți cum, de la an la an încercăm să facem lucruri din ce în ce mai bune. Bun, acum colegii s-au grăbit ca să urmărim. Vă deranjează faptul că, au intervenit unii cu această observație sau, Nu, deloc. Și până la urmă, orice observație binevenită, putem ea se verifică și la rândul nostru, la unele discuții cu firma respectivă, putem să îndreptăm. Dacă sunt probleme. Dacă nu sunt, îndreptăm. Dar dacă sunt chiar, pe la urmă, orice observație binevenită. Poate știți cum mai ales cum a fost tot orașul în șantier, vă dați seama că poate omiți, dar nu cu bună credință sau cu rea credință, cu rea intenție. Oricum, e clar că se vor urmări toate aceste... Absolut. Adică mă refer și la cei care urmăresc să fie totul cum e pe hârtie. Asta bineînțeles. Nu cred că va scăpa ceva. Nu, cu siguranță, nu. Foarte clar. Siguranță. Și cei care au obținut, să zic eu, contractul pe cât timp au obținut firma? Spune că acum 2 luni s-au obținut. Pe 4 ani de zile. Pe 4 ani de zile. Deci asigură și iluminatul public? Și întreținerea la iluminatul public, și cu ocazia asta vreau să vă spun că am rezolvat și fiecare zi rezolvăm toate problemele care au fost pe partea de iluminat. Au fost foarte multe reclamații, dar n-am putut lucra decât numai pe comenzi ferme înainte. Adică? Adică trebuia să dăm, unde venea sesizarea, trebuia să dăm o comandă, să plătim, deci era mult mai complicat față de ce avem la ora asta. Deci la ora asta ei au preluat absolut tot amplasamentul municipiului de la referitor la iluminat și ei știu absolut tot ce trebuie să facă. Există un dispecerat unde se fac sesizări. Asta la cadrul primăriei sau unde? Are firma respectivă. Firma respectivă. Da. Și ei își preiau sesizările și rezolvă problemele toate. Ca să anunțăm și noi, numărul la care poate fi... Numărul o să vi-l dau. Întrebăm eventual ca să... Că e important, că poate că lumea nu știe unde să apeleze sau să sesizeze. Cum să nu, da. Asta e foarte important, această informație. Bun, ei au obținut contractul prin licitație, da? A fost o licitație. Au fost mai multe firme înscrise, din care a câștigat. Sunt din zonă de aici? Da, de aici, din zonă. Da? Da. Deci banii rămân aici. Bineînțeles, da. Foarte clar. Ei se ocupă numai de cum ar veni, de sistemul de iluminat, nu? Sau... Deci întreținere, reparații, înlocuiesc. Și întreținere. Da, bineînțeles. Și întrețin. Da, am înțeles. Și unde le solicităm noi, schimbă stâlpi, absolut tot ce înseamnă pe partea de iluminat. Am înțeles. Bun, am lămurit-o și povestea cu papazarea, care sigur înțeleg că este în lucru în acest moment și probabil că la un moment. Probabil că dacă se proceda ca la Hunedoara nu era o asemenea discuție, adică dacă s-ar fi finalizat povestea și s-ar fi dat cheie odată la toată povestea. S-a lucrat, v-am spus. Am fost un pic în ziar cu unele sesizări în diferite cartiere cu iluminat, încă nu sunt chiar rezolvate în totalitate, dar am mers în paralel și cu ornatul orașului și cu rezolvarea sesizărilor. Reparațiile, care, vă dați seama, e neplăcut. Anumite străzi, cartiere să n-aibă iluminat. Bun, mai țin minte din ce mai spuneau angajații de la primărie pe care am avut invitați aici și de acel skate park și de, de spațiu pentru câini și mai erau niște lucruri care... Da, skate park-ul a fost finalizat în spatele magazinului Kaufland. Vreau să vă spun că a fost o surpriză plăcută pentru toți tinerii care practică acest sport. Și... Da, parcă până de mult erau aici la piață, lângă centrul cultural. Da, pe la fântână. Da, exact. Acum s-a amenajat, e un proiect special. Sunt folosit. Și vreau să spun că sunt zeci de tineri în fiecare zi care practică acest sport și din punct de vedere profesional vreau să vă spun că a fost proiectul gândit
exact cum funcționează un Că atinge coordonatele absolut, da. normale pentru asemenea Absolut. activitate. Și v-ați gândit și la povestea cu câinii? Da, și chiar lângă, gard în gard, se lucrează la un parc pentru, amergerea unui parc pentru plimbat câinii. Deci toate persoanele deținătoare de animale domestice, de animale de casă, pot să-și plimbe câinii civilizat într-un parc foarte bine proiectat pentru această activitate. Am înțeles. Haideți să vorbim acum despre reabilitarea blocurilor. Eu am văzut o mișcare destul de, să zic, constantă în această activitate. Aici, în Deva, față de Hunedoara, de exemplu. Aici mi se pare că sunteți mai buni ca hunedorenii. Da, s-au depus proiecte, toate proiecte care au fost depuse s-au finanțat, se finalizează toate anul ăsta, vreau să vă spun, și pentru la anul, pe creșterea eficienței energetice, respectiv pe anvelopare, cred că o să avem peste 30 ceva de blocuri în prima fază. Astea sunt anunțate, deja s-au depus dosarele. Bineînțeles, da, și aprobate și finanțate pentru anul viitor. Am înțeles. Apar ceva noutăți în această zonă? Parcă se lucrează și la acoperișuri, nu? Și păi, în funcție de cum e depus proiectul. Și acoperiș, poate să se lucreze. Ele vin și cu ferestre, cu uși, cu absolut tot. Până acum parcă nu era în discuție și... Nu, dar ultimele proiecte așa au fost. Proiecte, cu tot, cu geamuri, cu balcoane, cu absolut tot. Da, am înțeles. Bun, cum spuneați, ne apropiem de momentele când o să cadă zăpada. Din punctul dumneavoastră de vedere, acest moment să fie cât mai târziu, ca să încheiați lucrările, proiectele respective. Deci, avem serviciul de dezăpezire concesionat la o firmă din Deva, sau SECE Salubritate, sau care ei au câștigat licitația anul trecut. Ei sunt pregătiți cu toate utilajele, stau în stand-by, au material antiderapant, au pregătit un dispecerat în care toți cetățenii pot să sesizeze toate problemele din punct de vedere al dezăpezirii și mai mult decât aici am dublat cu dispeceratul poliției locale, în care și poliția locală pe timp de iarnă și când e zăpadă sau polei, ei identifică prin patrulare zonele respective și anunță rapid la... Intră și în sarcina poliției locale? Da, colaborează poliția locală cu SECE Salubritate pe problema dezăpezirii, ca să fim foarte eficienți și foarte operativi. Din câte am aflat în ultimele, conferințe de presă, la Consiliul Județean s-a pus problema dotării cu GPS a utilajelor care se ocupă de această dezăpezire. La dumneavoastră cum funcționează povestea? Toate utilajele au, da, sunt utilaje performante și ele sunt dotate cu GPS. Deci nu poate să fie. Și mai ales că din partea primăriei există o comisie care verifică și participă la toată activitatea respectivă. Bun, și se plătește numai când e cazul, adică numai atunci când se execută. Deci la ora asta plătim staționare. Anul ăsta nu a fost decât o singură zi, când am ins în Deva și n-am vrut să mai avem aceeași problemă neplăcută de anul trecut, ca în prima zi când am ins, a fost un carambol pe strada Vulcan. Și atunci, când am văzut că deja începe și să ningă, am scos rapid mașina vorbesc de străzile în pantă. Se intervine, să pregătească, să dea un pic în preventiv cu un material antiderapant, să nu ne trezim cu un mic îngheț și vă dați seama după aia. Ce sunt lucruri neplăcute și nedorite până la urmă. Foarte clar. Deci e în momentul în care firma nu are de lucru, adică nu, va face dezăpezire, e plătită ca staționare. Da, așa prevede legea. Contractul. Pentru activitatea respectivă. Ei trebuie să stea 24 din 24 sunt la dispoziția noastră.
Zici că în fiecare an să zice că ne-a luat iarna pe nepregătite. Mă rog, asta a fost de 25 de ani, tot așa auzim în fiecare iarnă. Da. Ne-am pregătit de anul trecut, până anul trecut făceam dezăpezirea prin serviciul nostru propriu de spații verzi și era destul de delicat, știți, cu utilaje închiriate, cu... Costurile erau mai mari, probabil. Bineînțeles. Și ca să nu mai fie niciun fel de probleme, să lucrăm profesionist, am scos la licitație acest serviciu. Ei se ocupă și de gunoiul din oraș? Da. Deci tot această firmă. Aceeași firmă, da, mai au contract până în 2017 pentru gunoi, după care va fi un nou program un nou deponeu care se va deschide. Și în momentul acesta, gunoiul din Deva unde se depune? Deci... Știu că se lucrează la un deponeu din Vulcan. Nu. Transportul de la Bârcea Mare. De aici, de la Bârcea Mare, da? Nu, aici urmează să fie deschis, nu-i funcționat. Până, deci, cum să vă spun, în data de 15 iulie, groapa de gunoi de peste linie de aici a fost închisă. Conform legii, am convenit cu Agenția de Mediu, cu SECE Salubritate, să construim un deponeu provizoriu un an de zile. Legea îți permite până de zile. La care SECE Salubritate s-a angajat pentru această investiție și îl depunem aici pe deponeul provizoriu. Până de zile, până se deschide... Tot în același loc, da? Sau lângă. Pe un teren privat al SECE Salubrității. Am înțeles. Și aici depune Deva și contractele care le mai are, că nu numai Deva are SECE Salubritate ca și beneficiar, are și bun, și interesant... Simeria, probabil că orașele învecinate de aici. Da, nu toate. Aia vreau să zic că... De exemplu, Orăștia își duce gunoiul la groapa ecologică de la Cristian. Cristian din ce? Din județul Sibiu. Din Sibiu, așa? Da. Acolo. Păi mai aproape decât aici? Păi convine mai mult. Interesant. Știu că Hunedoara iar așa... Știți cum e? Și transportul gunoiului în altă parte. Deci nu este o problemă foarte simplă. Păi nu. Pentru că ai nevoie de niște mașini speciale. Da, să-l transporti pe... acoperite. Deci nu... În orice condiție. Da, nu... Exact. Plus costurile, țițeiul și costurile și niște condiții speciale. Pentru că... Și trebuie să faci o bază, unde îl colectezi, unde îl pui până vine mașina să ți dea. Corect. Deci nu e chiar. Și vă dați seama, toate aceste lucruri au niște costuri. Interesant de ce Hunedoara, mă rog, știu că a fost în zona 1 decembrie, era orașul sub gunoaie și știu că a fost o discuție chiar cu președintele Consiliului Județean, cu domnul Adrian David și referitor la deponeul de la Vulcan. Da, nu, deponeul este singurul județ care este funcționabil. Singurul din județ, în acest moment, da, încă din cele vechi. Exact, care nu s-a închis și care nu s-a închis. Anul viitor are termen. Și... Da, și până atunci se poate depune pe... Păi bun, dar Hunedoara e mai aproape de Deva, asta nu înțeleg. De ce neapărat ține, neapărat... Poate n-au convenit cu, respectiv, cu SECE Salubritate, nu le-au convenit costurile. Păi și ei se plângeau că acolo numai 4 ore, programul la Vulcan. Cine știe? Interesant cum se scarpenă unii. Da. Mergi până la Vulcan, când ai la 18 km... Da, groapa de gunoi de la Deva se lucrează la ea intens pentru ecologizare. Deja e acoperită toată, pus pământ pe ea. Aici cum știu că la un dat erau discuții între Adi, parcă nu? Da, așa, Adi deșeuri. Deșeuri, da. Așa, cu referitor la acele... Gropile de gunoi? Da, nu... ecologizare sau la ce? Nu, la cele... cu containere. Containere, da, care, mă rog, la mine știu că erau prevăzute îngropate, dincolo... Știți cum este. Și problema asta, vreau să vă spun că pentru Deva e foarte importantă. Și toți cetățenii municipiului Deva sunt foarte mulțumiți de aceste containere îngropate
de gunoaie. În primul rând, au dispărut mirosurile există în acest neplăcute. moment, da? Există și vreau să vă spun că sunt solicitări de aproape 250 de luni, când 200 și cea de luni. La sau cine solicită? Solicită asociații De de proprietate. da. Am înțeles. Și foarte bine să dispară cele vechi. Pentru că odată e curat în jurul lor, a dispărut mirosul neplăcut, e o problemă că se poate de civilizată, vin mașinile respective cu macana, le scoate, le descarcă, le înlocuiește. Cei de la Adidas și eu nu acceptă, ei vor să vină în nou proiect din 2017. Nu Borici, am înțeles că proiectul de finanțare este prevăzut Păi da, dar și noi avem o strategie de dezvoltare a municipiului Deva, unde am convenit și Consiliul a hotărât că și aici s-au făcut una, două platforme îngropate de gunoi, pilot, să vedem cum reacționează lumea. Și vreau să spun că reacția a fost excepțională. Pentru că au dispărut și unele aspecte de genul, dom'le, mi-ai mutat gunul, mi-ai luat mie container, mi l-ai pus sub geamul meu. Vine, dom'le, mută-l de aici, pune-l dincolo. E, cu ocazia asta au dispărut toate aceste probleme. Bun, și până la urmă cum va fi? Pentru că existând aceste două sisteme diferite, colectarea nu va fi mai dificilă. Păi nu, acum să vedem. Până în 2017 au contractul de salubritate la SECE Salubritate SA. Din 2017 va fi scos la licitație. Oricum, noi, ca unitate administrativ-teritorială, respectiv în asocierea asta cu ADI Deșeuri, noi am și trimis o adresă prin care am specificat clar ce să conțină noul caiet de sarcini, că pentru viitoarea licitație. A cui? A serviciului de gunoaie pe Deva. A OAT-ului Deva. Da. Am înțeles, dar... Se organizează la nivel de Consiliu Județean, da? Și noi am specificat clar, deci, să se respecte planul de dezvoltare al municipiului Deva, inclusiv cu aceste containere îngropate de gunoi. Bun, dar se creează o anumită... Ei crea deja, că nu vor, la ora asta sunt discuții destul de aprinse pe tema respectivă, dar în același timp nici noi nu o să cedăm și această adresă care am comunicat-o în viitor apropiat o transformăm și într-o hotărâre de Consiliu. Oricum caietul respectiv de sarcini va fi obligatoriu discutat și dezbătut într-o ședință de Consiliu. Va fi o hotărâre de Consiliu prin hotărârea de Consiliu vom modifica caietul de sarcini prin diferite amendamente. Care e disconfortul în cauza asta? Cauza este, ei țin foarte mult să revină... Țin sau nu mai pot schimba proiectul? Nu există așa ceva. De schimba se poate schimba, pentru că până la urmă mi se pare se poate da, problema se pune câte sunt în ADI? Cred că majoritatea... Băi, bun, haideți să vă spun, știți cum e și în ADI, cum a fost ADI înființat. Fac parte toate cele 69 de primării din județul Hunedoara. Da. Dar fiecare plătește o anumită cotizație în funcție de numărul de locuitori. Și atunci are și o anumită pondere în hotărâre? Nu. M-ați înțeles? De exemplu, votul meu e egal cu votul celor de la Bătrâna. Mă înțelegeți? Da. Dar când e vorba de cotizat și investit, și eu plătesc, vă dați seama, eu plătesc la 100 de locuitori și eu plătesc la 65.000 de locuitori. Atât are Deva acum? Aproximativ, da, după ultima statistică. Dar votul meu e egal cu votul lor. Deci nu e corect, știți? Dar, mă rog, așa a fost înființat, așa a fost făcut atunci, mai avem. Până la urmă, sunt foarte convins că... creează un disconfort tehnic sau, mă rog, o nepotrivire tehnică în colectare sau folosirea altor utilaje pentru... Care e problema? Păi nu văd, că până la urmă nu s-a scos la licitație. Înțelegeți?
În momentul când se face caietul de sarcini, se va scoate la licitație, în baza caietului de sarcini. Și atunci fiecare trebuie să-și modifice și să-și pună condițiile respective sau cum ar vrea să opereze pe municipiu, cu ce utilaje, cum, sub ce formă, deprindem în caietul de sarcini, pentru că caietul de sarcini face obiectul acelei licitații și în funcție de caietul de sarcini, fiecare știe cu ce Bun, caietul de sarcini care? ADI, din partea ADI, da, caietul de sarcini? Da. Aha. Păi caietul de sarcini ei ne-l transmit nouă spre aprobarea Consiliului Local. În Consiliul Local, noi, prin diferite amendamente, putem să-l modificăm. Da, am înțeles. Automat nu va fi, adică nu luăm așa act de el. Ne retrimis, luăm act de el și la revedere. Nu, ăla va fi clar corelat cu planul de dezvoltare al municipiului de acolo. Da, asta vreau să zic, că nu înțeleg până la urmă. Care este problema? E problemă tehnică? Până am că niște ambiții, nu știu. Asta la nivelul ăsta. Da. Înțeleg. Asta e, nu, eu zic că soluții tehnice din punctul ăsta de vedere. Adică nu văd să fie și până la urmă cred că... Dar din câte am discutat și cu președintele Consiliului Județean, cu Adrian David, care este un tip excepțional, și deschis la orice colaborare și discuție rezolvabilă. Adică nu adică văd să... e dorința de a rezolva, nu de a obtura sau... Nu, în niciun caz, nu e pe pus de frâne. Am sesizat și eu. Și nu, este un tip excepțional din toate punctele de vedere. Bun, luăm o pauză de publicitate și revenim, vom vorbi despre transportul local. O altă, cum să zic eu... Problemă mare, chiar mare. Da, corect, așa. Publicitate până atunci. Complex Cheops din Petroșani, singurul loc din Valea Jiului unde poți petrece timpul liber împreună cu familia ta. Ia masa la restaurant unde îți putem servi specialități culinare, iar în același timp cei mici pot petrece clipe minunate pe corabia piraților. Serile pot fi de neuitat alături de DJ renumiți în Club Cheops. Totodată, linia de autoservire vă oferă mâncăruri pe alese. În curând vă invităm să vă petreceți timpul liber la patinoarul din cadrul complexului. Cheops, vino și tu! Complex Cheops dorește tuturor clienților și colaboratorilor sărbători fericite și la mulți ani! Garsonieră de lux complet utilată, recent amenajată, finisaje moderne. Se vinde complet utilată cu tot mobilierul și electrocasnice. La 50 de metri de proprietate se află o parcare publică gratuită. Garsoniera include TV cu canale prin cablu și încălzire prin pardoseală. Există o bucătărie utilată cu un cuptor și un frigider. Baia privată include duș precum și uscător de păr. Garsoniera se află pe Alea Trandafirilor, bloc 10, lângă Penny, în Lupeni. Prețul este de 11.000 de euro. Mai multe informații puteți obține la 0726 370 242. Autoservice Petroșani cu vechime în Valea Jiului oferă clienților servicii complete și de calitate. Totodată, unitatea vă stă la dispoziție cu o gamă largă de piese auto. Autoservice Petroșani execută inspecții tehnice periodice pentru autovehicule până la 3,5 tone, microbuze, rulote și autoturisme 4x4, remorci cu sau fără frână. Suntem singurii din Valea Jiului autorizați să asigure inspecția tehnică pentru motociclete și motorete. Ne găsiți în zona Livezeni, vis-a-vis de stația Petrom, zilnic între orele 8 și 16. Autoservice Petroșani, siguranța mașinii tale. Jiul Exchange SRL, casă de schimb valutar și amanet, vă oferă cel mai bun curs din oraș și cel mai mic comision din Valea Jiului. Comisionul este de doar 0,25%, iar bonus ai 10 zile cu comision 0. Totodată avem servicii Western Union, unde valuta poate fi schimbată rapid și avantajos. Vă așteptăm la oricare dintre punctele noastre de lucru din Lupeni, zona Cinema, Petrila lângă Alazet și în Petroșani lângă Optica, dar și lângă Florăria Camelia. Jiul Exchange SRL, casă de schimb valutar și amanet. Diferența se vede în buzunarul tău. Vrei să dai o notă de eleganță evenimentelor din viața ta? Îți oferim spre închiriere o gamă largă de accesorii pentru nunți și petreceri. Avem accesorii pentru mașini, dar și diverse obiecte pentru colțul foto, cu care poate fi creat un cadru de poveste. Prețuri și detalii despre acestea puteți afla apelând numărul de telefon 0725 347 328. Alege accesoriile noastre și evenimentul tău va deveni unul de neuitat.
Ne distrăm cel mai bine când stăm împreună. La un film sau pe net. Toamna asta, la pachetele de 3 servicii, UPC îți aduce acasă cadou net de 500 de mega cu Wi-Fi sau pachetul cinema cu cele mai tari canale de filme. Deschide-ne ușa sau hai la noi în magazine! Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi. Radarul pădurilor va stopa defrișările ilegale. Informează-te www.apepăduri.gov.ro. Revenim în studio. Vă reamintesc că l-am ca invitat pe domnul Ovidiu Moș, viceprimar al municipiului Deva. Haideți să lămurim un pic povestea cu transportul local, un subiect iară foarte controversat, discutat și, mă rog, nerezolvat până în momentul ăsta cumva. Da, nerezolvat, da. Într-adevăr, transportul local rămâne o problemă foarte mare pentru municipiul Deva, pentru primărie și în același timp ne preocupă foarte tare să rezolvăm această problemă. Anul ăsta au fost 3 runde de licitații. Ultima a fost o licitație prin negociere directă. Asta când a fost? Cu luna despre asta. În decembrie, da? Da. Luna asta s-a finalizat. Au participat 2 firme, respectiv Deva Transul și Tirius Trans, care operează la ora asta pe Deva ca și transport, bineînțeles, un transport cât se poate de mizerabil. Eu vă spun, în funcție de ce sesizări îmi vin mie la primărie și noi suntem foarte atenți și vrem să rezolvăm. Mașinile murdare, înăuntru, șoferii vorbesc urât, nu poți să te pui pe un scaun bine, că s-ar putea să-ți rup pantalonii de la arcuri. Oricum, neplăcut, toate lucrurile astea. Bun, și să noi le avem în atenție. Au participat din nou? Au participat cu dorința de a câștiga? Cu dorința de a câștiga și vreau să vă spun că aproximativ 80% erau aceleași mașini care operează pe Deva. În schimb, noi, în caietul de sarcini care a fost făcut de o firmă specializată, s-au impus niște mașini cât se poate de civilizate, între 1 și 5 ani de zile vechime,
cu rampe pentru persoanele cu handicap. Asta e deja o condiție obligatorie, bănuiesc. Condiție obligatorie și măcar... se poate de civilizat, aer condiționat, adică și în funcție de asta se făcea punctajul. Nici, în schimb, niciuna din cele două firme, nici la negociere directă, n-am... Bun, asta ce presupune negocierea directă? Cum se procedează? Păi, vă dau un exemplu. Deci, de exemplu, puteau în fața comisiei să vină cu un anticontract de la o firmă de reprezentanță de mașini, un anticontract de la o bancă, dar vorbesc lucruri serioase. În ideea în care la nou, să zic eu, contract asigură mașini și banca și respectivi, adică... și asta e forma, cu antecontract, înțeleg. Asta bineînțeles că nu puteau oamenii să-și cumpere mașini și să pierdă licitația. Corect, da, logic, da. Se înțelege și lucrul ăsta. Sigur. Nu poate să-și cumpere mașină și după aia pierde licitația și ce face cu ea? O ține în vitrină. Niciuna din cele două firme n-au reușit să ne convingă că pot să opereze civilizat și la cerințele respective pe municipiul Deva. După care, o discuție cu primarul municipiului de Petru Mărcinan. Bun, cred că există și ceva tensiune. Am senzația că din cauza acestui eșec. Vă dați seama că și domnul primar, exact ca și mine, primește o grămadă de sesizări pentru transportul local, care este la pământ. Și atunci cu domnul primar, am hotărât o idee a dânsului de altfel, să înființăm un serviciu propriu al primăriei, unde vreau să vă spun că sunt fonduri europene pentru transportul local, între 100 și 30 de milioane de euro. Pe municipiul Deva, undeva va fi o investiție de 10 milioane, 9-10 milioane de euro. Am și început demersurile, vreau să vă spun, pentru acest serviciu și pentru finanțarea acestei activități de transport, cu mașini noi, cu stații de autobuz, cu dispecerat. Adică tot sistemul, da? Bineînțeles, cu afișaje speciale. Fiecare cetățean vede la ora cu tare, la minutul cu tare vine autobuzul care merge acolo. Adică cât se poate de civilizat este. Nu? Deci nu se mai poate continua cu acest transport. Adică, bine, acum e gata, e istorie. Ei vor continua, vor opera pe Deva până vom da drumul la acest serviciu, respectivele firme. Și chiar în ședința cred că din 27 de acum decembrie, în ședința de Consiliu, decembrie luna aceasta, da? De luna aceasta, da. Cred că vom emite hotărârea de înființarea Consiliului pentru înființarea acestui serviciu, autorități de transport local Deva, prin care trebuie să ca să poți să accesezi fondul, trebuie să ai... Noi lucrăm deja la draftul respectiv. Dar trebuie să ai firma care bineînțeles, pentru cine? Pentru beneficii. Bine, beneficiar va fi primăria, da? În același timp pregătim și acest serviciu. Vă dați seama că o să trească angajări, șoferi, de personal. Se locuri de muncă cu ocazia aceasta. Apropo, știți cum este păcat? Pentru că noi la ora asta plătim cele două firme de transport, numai subvenție pe biletele pentru vârstnici, da? Peste 1 miliard de lei pe lună. Păi banii respectiv, vă dați seama. Câțiva ani se amortizează. Păi nu, și dacă el să plătim, mai plătim o cum cât plătiți? O finanțare mică. O finanțare 2%, insesisabilă. Dar, de ce nu să nu economisim niște bani până la urmă? Păi, și aduceți bani în municipiul Deva, sigur. Și nu vă supărați, știți cum e? Când venim cu niște mașini noi, 30 de mașini, noi nouțe 0 km. Vă dați seama. Și cetățenii percep un lucru pozitiv până la urmă, că nu mai tolerăm acest transport. Da, clar. Apropo de locurile de muncă, nou centru de shopping de aici din Deva? Shopping, da, a fost o investiție foarte binevenită pentru municipiul Deva. Noi am colaborat foarte bine cu ei și le-am dat tot sprijin pentru a deschide cât se poate de iute acest mall și care
creat 800 de locuri de muncă pentru... Mi se pare chiar incredibilă suma. Dar cifra. Asta e realitatea. 800 de locuri de muncă și investiția s-a derulat într-un timp foarte scurt. Ați văzut, funcționează, vin din toate orașele, municipiile vecinate, chiar și din alte județe vin să își petreacă weekendul într-un mod plăcut la... Dar nu mai avem mult timp. În această lună se întâmplă și lucruri specifice. Lunii aveți un program, ceva special pentru luna decembrie. În afară de, sigur, de acele evenimente culturale. Deci, luna asta, deja să vă spun spun că am început deja un program pentru pachete, pentru toți, de la grădinițe până la clasa 12. La toate școlile. Avem pregătite 2550 de pachete și fiecare zi, în funcție de cum și-a făcut planul. Noi am trimis această problemă școlilor, respectiv sau liceelor, și fiecare și-a făcut un grafic și în funcție de asta, în fiecare zi, dăm pachete la copii. Deci primesc toți, fără să facă nimic, în plus decât să fie pe listă, probabil. Să participe în fața primăriei la o colindă și primesc aceste pachete. Deci trebuie să colinde. Bine, da, nu e ok, da. Sigur. Și primesc aceste pachete. E folositor și acest mod de a răsplăti, nu? Că fac ceva frumos. Aceste pachete de sărbători. Am înțeles. Și altceva? Mai avem încă pe data de 16 am permanentizat deja o premieră olimpicelor. Asta e lucru deosebit. Da, și tot în luna decembrie, persoanele vârstnice care au 50 de ani de căsătorie, bineînțeles că vor fi premiate de primăria municipiului Deva. Deci onorați, ca să zic așa, luna cadourilor cu cadouri cât mai... Cât se poate, cât putem. Premii diferite, plus spectacole, plus... Am înțeles. Încercăm să fim deschiși, să fie o lună cât se poate de frumoasă pentru cetățenii municipiului Deva, să-și petreacă chiar în Deva. Corect. Suntem în finalul emisiunii, dacă vreți să urați ceva sau să spuneți ceva... Da, aș vrea să urez tuturor cetățenilor municipiului Deva sărbătorile de Crăciun să vă aducă numai bucurii și sănătate și un an nou fericit să vă dea Dumnezeu. Mulțumesc și dumneavoastră, mult succes și să participăm la toate recepțiile care sunt în plan. Oricum, va arăta, toate investițiile vor arăta excepțional. Cred că cel mai bine, sau mai vizibile vor fi în primăvară, când bineînțeles, se mai limpezesc lucrurile. Dați seama, ploi, zăpadă, deja în primăvară, când o să și florească absolut toate plantele și toți pomii care am plantat, o să arate excepțional. Și vreau să vă spun în continuare că vom merge cu aceste investiții tot pe fonduri europene. O să continuăm la anul pe Bulevardul Decebal, continuăm de aici, de la Cal până la primărie, deci mergem în continuare tot așa. Tot ce înseamnă cablu aerian va fi băgat în subteran. Deci nu v-ați speriat de acele, să zic, situații, de discomfort. Am avut cele 6 investiții și știm să le gestionăm mai bine și ca organizare de șantier să fie să reducem disconfortul. Cât se poate de... Sărbători fericite vă doresc și eu și succes. La fel și eu vă doresc sărbători fericite. Vă mulțumesc pentru invitație. Cu drag. Dragi prieteni, mulțumesc pentru atenție. Vă invit să rămâneți pe Capital TV în continuare. Ne revedem mâine la ora 16. O seară frumoasă, numai bine. La revedere!